Na. W-ul ăsta, E-ul e ăsta de aruncă și Q-ul e poison-ul. De ce construiți prima dată? Realize scepterul ei. Realize. Da, deci n-are ui, șanse, cazul nu ăla. Ai, Adeline, hai după mine, că eu știu schema cu Singe. Vină după mine, vină după mine. Le dăm proxy la wave. Băi, sunt singurul cu skin? Nu. Mai e unul. Dar are același skin gen Oh, ca mine. Stai în numai tuf, că stai în tuf, stai în tuf. are croma unul. îți dai seama că dacă or venit eu îmi dau și Bă, flash-ul și voi cu... dați proxy la wave? Da. Dar tu ce stă-ți mă ce acolo, sau ce faci? O să dăm Da? scenă la 5 ăla? Ce faci, mă? Nimic. Ce trebuie să faci? Ține, eu. De la Singe, bă. Ce are ăsta, nu? Nu, se aude un țâm de în pana că și-a lăgut. Hai da. Ce gaz? Gazul meu zici că mă căcai pe mine, n-am văzut niciodată, vezi? Preștele intră în tufa asta. Să mor tu că sunt în halul ăla de proști de norocos. Dar nu poate să vină, că după aia și-a pierdut wave-ul. Și dacă au venit, ne-am sinucis în turetă, pur și simplu. Bă, al meu nu e. Ce sinucis că eu îmi dau și gustul și flash-ul, tu n-auzi? Să nu-i vine de la asta, de pe Mitra, am venit-o. Da, să știi. Că nu mai fug de niciunde atunci. Aha, păsi. Deci dacă ai văzut, am fugit în turetă, eu mi-am luat execute, nu știu de tine. Uite-l, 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 uite-l. Să nu-ți dea damage, să nu-ți dea damage, să nu-ți dea damage. Execute. Și stau în cazul meu. Îmi place de pula. Păi ce facem? Merem și le dăm iară proxy. Da, nu, nu, nu. Nu, că e wave acolo, acum e wave-ul acolo, nu mai merem. Acum trebuie să stăm cu ei pe lei. Parcă pot prea chill până la de zici să vină, până de ce să vină. De ceea ce fugi, nu tapi. Bă, ce ai făcut? Bă, unde e al meu, unde pleacă? Când vin pe lane pleacă, dă proxy la wave-ul meu să nu văd. Holy fucking shit. Hai mă, ce face ăsta al meu, că face ca prostul pe lane singur, mă, sunt singurat. A Hai că e venit, prost. veni. Bă, nu mai am. Ah, fuck. Hai da, pula mea. Șefule, N-ai mană de aim, pula mea, la arunci în turetă. Ulta mi se pare că îți dă viteză numai. cum a scăpat Viteză acolo? doar că-ți dă- 30 ability power, armură, magic resist, movement speed, health regen, mana regen. Și poison-ul de pe Q dă anti-heal. Deci, bă, să pot să mă duc într-un... Vezi că ulta lui ăsta e top tier. Pot să mă duc în bază, halul dată cu Steve. Aici. Bă, da, la urmă fără mau ne-a făcut imediat și aici. Ce dodge-uri am dat acolo de timp, pula mea. Urc Revi ăsta cred că se ducea pe rezist. Sunt de cu Urc Revi și cu mai care. Cu Winra-ul ăla. Wirk Ravi. Nikon și Wirk Ravi. Wirk Ravi și Nikon. Riftmaker. Unul ia pe unui tank. Unul ia pe unui tank. Am ulta. Și eu. Dar și eu au. Și chiar ceva ce nu dacă o bagă, ne bagă, na.
Ce schemă ai făcut la prost? Când el își dete EU, îi dădui eu EU meu. Și de merg să rămân părți diferite și lucrăm schimb. Te vezi, se pune gauzul meu de la... Nu. Îl arunci înapoi în gu ăla, bă. Pe care l-am prins, l-am băgat într-un nu pasă. Mor și eu, more și el. Te târâs cu mine, futu-te în gură. Lasă-mă că merge. Nu știu să văd. Pula mea și pula nici eu, mă, futu-te. N-am fost să mă duc și eu. Îmi iau Leandru, la urmă. Bă, și ce ar mai recoste să ne luăm Trailblazer-ul cu buța aia de-ți dau cu mobility boots. Păi da, nu, că gen asta îmi buildez 3 blazer, doar că nu mobility boots-ul. De unde? Bă, dar știi că dacă dați cu W-ul și pică în W-ul vostru, Știu că nu poate să dea dash-uri. nu mă, gen, dați W-ul în spate și aruncați în W-ul. A, păi da, știu. Păi da. Să le dați lui. Bă, dar vreau să cu duce. Mai bine ca Hecarim. Da, bine, mă, atunci n-aveam de nici. Da, deloc. Mi-au Mercury Strength. Strength ăsta probabil de cineva zis. Nu fugi nicăieri. Ne facem Liandra totuși al doilea item Adeline, știi? Moare. Fugi. Eu mi-am dat și ult. Băi, ești prost cum fugi. Costi, la care e în river. Salvați-mă. Ui, și tu. Adeline! Fugi, Eustache, fugi. Hai bă, că Uite eram pe cum aproape. să știu Denis, uite cum să știu Denis, băi. Pula mea. Liandra să mi-l fac în bani. Să le dăm damage-ul ăla, de nevoie neapărat. Bă, dar nu mi-a dat damage pe tu cu aia. Să le dăm damage și acum, dar nu-i destul. Nu trebuie să-i chinuim să-i omorâm. Bă, dar botul ăla se descurcă să o bă, Să pula. știi, Dar poți vede tu că ești prost? E 9-3 la noi! Dintre eu am 3 deaduri. Ce vrei? Da. E bine, dar un dead like... Un dead nu se... Da, tot se pune practic. Da. Eu nu am. A, ba nu, stai, nu se pune la scorul. Are unul, am coming for you, în pula mea. Bă, ăștia nu se duc tank. Păi nu se duc nimeni, pula mea. Ne luăm noi item de tankul ăsta. Spirit visajul. Nu, păi nu mă, fii antenă că Deadman's Plate-ul și Trailblazer-ul, pula mea, alea două dau movement speed. Măcar știm că nu se distrează nici server. Da. Bă, eu mă distrez, sincer. Că da, că fug de ăștia. Dar uite bă că primul movement speed dacă suntem unul lângă altul cu aia. De la ce? De la... Oh. De la pasivă, că practic îți iau movement speed-ul tău. Vezi că mai e unul acolo, Costi. Mă, ăsta fugi, dă flash-urile pentru un singi, n-am văzut de ceva. Mă, singi, e un Vezi că mai e unul acolo, Adeline. E foarte rar Fugi. campionul ăștia ca singi. Și la ce mă refer? Gen cine E mai unic, e unic în pula mea, aia e faza. Ce? E unic campion. Gen, damage over time, chestia asta. Nu are niciun campion, să zic așa, care asta doar ăsta-i damage-ul lor. Da, cred că s-a cam dus unul. A, crezi? Noi cu cine ne mai jucăm pe top acum? Ia ce după oplin a zis-o. Undeva încă rămân foarte mult fără mana. Vino spre mine.
n-am mâncat, mi-a spus să mâncați. Sau ai acolo și suferă. Ai lembiș. Spune că pot să dau și 2 hituri pe tot. Măcar bă. Dați minionilor. Oh, că din 2 hituri. În 2 hituri s-au făcut 15. Bă, fug morții de noi, ești nebun? Adică de... Da, nu prea. Dar ca ia uită. Oh, ăleu. Cum o luat? Să nu mă întreba. Îl iau, nu-l iau. Nu le. L-ai luat? Tu l-ai luat, Nu l-am luat eu. nu tu. Atunci am colat altul pe altul, bă. Tu l-ai luat, nu, tu l-ai luat. Ba nu, dar insist. A vrut un minut. O, dar e cam dominăm, bă. Ui. Eu nu credeam că o să meargă așa bine. Nici eu, bă. E copil, ce ai? După Bă, dar ce chiar oamenii că a voi... zis, Bă, dar voi doi parcă vă căcați pe voi în până așa, o lăsați să meargă pe crac în jos. ce mă? Voi lăsați diarea să meargă pe crac în jos, ce faceți? Ce arată? La voi e verde, e ceva gen o pravă, la noi e maroniu așa, zici că n-au verde ceva. Supermarketul. Cum l-a luat pe ăla. Scăpai! Băi, voi vedeți? Îmi vedeți viața? Mă prinse prostul ăla în lumea lui. Dacă mă gândeam puțin prea tare, muream. Momo, don't you do so după mit. Așa, ce să... Mercury spre spate sau... Da, mi-au măr. Sau... Stai mă, ce but vă luați voi? Apoi cred că mi-au... Să-mi iau Riftmaker-ul. Nu, fii atent aici, că zic eu ce item să-ți iei. Ia-ți Ia-ți... Deadman's Plate în pula mea, să dăm. Ia-ți Cosmic Drive-ul. Cosmic Drive, ok. Da, ascultă-mă. Când dai damage îți dă move speed. Hai, Cost. Dar ce dacă suntem aproape, primim abiliteză? Păi gen practic campionul ăsta fură movement, gen ia movement pic de la aliați. Tu îți dai seama că ăștia dacă se duceau tangle cam beleau, nu? What the fuck s-a întâmplat acolo? Bă, mor prins! O, Deline! Ce fac, bă? Te-am abandonat, din păcate, îmi pare rău, bă. Eu am supraviețuit. Și eu. Salut, bă! Uleu, nu din nou. Am supraviețuit! Da, aici n-am mai supraviețuit. Mort am luat pe unul. Doi double kill mort în pula. Bă, Denis, în ce schemă ai încercat să faci? Îmi dă tot turret la 1000 damage, bă. Bă, eu cred că vreau ceva să-mi iau de heal. Ce aș putea să-mi iau de heal? Nu de heal, de mana.
Nu ți-ai luat Heroes Goddess-ul. Nu. Eu cu Adeline l-am luat. Morden zice că e 0 skill, bă. Morden zice că e 0 skill. Ești. Sunt prea bun ăștia. Bă, eu cu ăsta ne-am pus. Pui nu încoace. Ia auzi mă la ăștia, trebuie să rămân în 3 părți diferite, era unul meu sărat. Bă, săraci. Îmi pare rău de ei. Să nu dăm push. A, hai, bine bă. Auzi la ăsta, ci că gg, direct easy trebuia să faci de dracu. Bă, da, fain a fost meciul ăsta. Bă, dar ne-am jucat cu el. Da, sunt să bau pula. La care dă-l toți cam același damage, bă. La final fotbal am jucat cu ea. 7.000 de 15.000.